La 3 invităm în fața noastră pe Mihaela. 1, 2 și 3. Ok, a venit. Mhm, O întreb dacă e de acord să lucrăm pentru ea. Ea zice că da, asta speră. mhm. De asta au venit. Zice că e nevoie de ajutor. Vizualizezi ceva în spațiul ei energetic. Da, tot felul de umbre, Mhm. gânduri, fapte, atacuri energetice, fibre optice, supraveghere, condiții, constrângeri, lanțuri, acele lucruri măzgă, pânză, vin doar în anumite condiții, acum nu sunt aici cu ea, Mm, doar în anumite momente, în special când este acasă Mhm. cu ea. Este legată de loc sau este legat de stările ei? Aș tinde să spun că mai mult deloc, că pot cumva venind din pământ, din mostrăboș, să pliază pe pic, care cumva pe straturile energetice de acolo. Mhm. Mhm. Bine, am primit acordul ei. Da, oarecum cu disperare, cum zicea ea, că tot încearcă să-și dea disperarea. Jos, aici, în energetic, încă o are. Ai în genunchi, să știi. Ai ca și cum te roagă. Eu o rog să se ridice. Nu îi permit să se înjosească în fața mea. Nu o vede ca o înjoseală, ca o subjugare, zice mai mult. Venerare, o idee. Nu, o rog să se ridice. Cu acordul tău, zice, Da, mă ridic. așa. Cristina, la 3, ne mărim nivelul energetic și vibrațiile până la maximum posibil și mergem într-un spațiu care este prielnic pentru purificarea de astăzi, pentru Mihaela. 1, 2 și 3. Ok, am mers undeva nou ca să nu fim tare sus încât să vedem Mhm, frecvențele mhm, de jos, că mhm. dacă urcăm tot timpul în sus ne umplem de lumină, bunăstare și Da, da, celelalte da. lucruri tind să dispară. Cristina, o să vizualizăm. Uh, Rugăm pe Mihaela ca partea ei subminare să ne arate un moment cel mai critic care a fost pe parcurs, cine se află în spațiul ei energetic, care probabil acum a părăsit ca să nu fie depistat. La 3, 1, 2 și 3. ok, cei care acționează treptat, insistent, sunt 7 dracuri reptilieni, uh, Mhm. mai mult pe bărbați, dar este unul și pe femeie. Uh, este un un gri, da, este un gri, În dar și gri, un înalt, din asta, blond înalt. nordic, Ceva asemănător. E o speță, poți zice, de-a lor. așa. Uh, Vizualizezi acea lupoaică albă, Lupoaica e o amintire, un o amintire fragment a unui sine cumva pierdut. Acolo conlucrat în haită mai mult. O parte dintr-un întreg, o chemare la untrică, o chemare la război, la vrednicie, o invocare a spiritelor trecutului, a forțelor interioare. pentru a se
avea forțe de a respinge atacurile asupra ei, da? Da, pentru a ataca, gen a se Mhm, apăra. A mhm, folosi o anumită inteligență de grup pe care Haita o mhm, are. mhm, mhm. Într-adevăr, uite, acum că a venit după, înainte cumva, înainte să-mi zici de după, că a venit și Păianjen. Păianjen. Mhm. Tot, da, are și cum viermi, cum o zis. Muzica mai multă prelucrare cumva a entităților. Este o ceva ce se elimină după mm, atacul lor. O îmbinare a elementelor, a forțelor, o conlucrare a lor. Mhm, mhm. Toate aceste forțe sunt în conlucrare sau sunt fiecare cu frecvențele de atac, de acces diferite? Diferite. Mhm, mhm, Cumva planul social, planul de muncă, planul de acasă, planul vibrațional, pe mai multe mhm, planuri. mhm. Griul cu acel blond sunt și ei despărțiți, da? Se cunosc greu și Se cu cunosc. blondul ar sta mai mult în eter, în spațiu. E ca și cum înainte au avut contract cu ei ca să vină aici pe planeta Pământ și o supraveghează în mod constant să nu iasă, o ca și cum ei au predat Mhm, mhm. entităților. Nu partea ei subliminală, ci sufletul ei, constructul sufletului, Bine. a gândismului, mecanismul ăsta, ei mai vin și mai fac intervenții. Iar dracul reptiliene vin mai mult pe supărările ei, pe stresul ei, pe ceea ce o apasă. Acum Mihaela are careva emoții negative. O doare gâtul, Mhm, o supără spatele, mhm. brațele și picioarele se simte blocată. Zice că dau comandă și nu iese. Um, nu e asta de foc pe care l-a menționat ea, e un fel, văd mai întâi un lanț în mijlocul ei, din spate care vine, o ancoră a puterii ei, să fie pe joasă vibrație, ca să o ducă cumva la disperare. Mhm. Spune Mihaela, prin intenție, își ridică vibrațiile pentru a putea extrage toate emoțiile negative din corp. Reușește. Ea zice că dacă dai tu comandă. La 3 îți ridici vibrațiile și îți extragi tot negativul pe care îl simți, emoții negative din corpul tău energetic. 1, 2 și 3. Ok, l-a dat afară, dar tot se pliază așa ca un... Vine înapoi cumva, se balansează ca ceva elastic, vine înapoi, iar îl împinge. Încearcă să desprindă. Mhm. Zice că hai ieși, Ghenadie, ți-a spus să ieși. Dar se dizolvă acel ceva cumva treptat. Luptă cu disperare, săcație de ea. Uh, uh, Cristina, îi spui Mihaele să extragă programul care generează aceste emoții din mentalul ei. La 3 îl extrage. 1, 2, 3. Obediență, subjugare, Mhm, disciplina interioară. mhm, Cumva că nu trebuie să le facă nimic, chiar dacă observă să-i lase în pacea lor. Cumva lasă-mă să te las. Um, dar ei o văd, tocmai din cauza că ea se concentrează cumva, încă e în procesul de învățare a disciplinei interioare, mhm. faptul că are vibrația de în dezvoltare, cumva acceptă anumite
intrări din partea lor. O extras programele destructive pentru ea, care provoacă emoții negative. Da, ți le arată. Mhm. Deschide un portal de dezintegrare, 1, 2 și 3, le poate arunca. 1, 2, 3, închid portalul, 1, 2, 3. Acum își formează un program care interzice programelor să se refacă la 3, 1, 2 și 3. Așa. Acum, O păzvoință. mhm, la Așa 3, cumva, să te mai întreb puțin, un fel da, de habotnicie, în sensul că perseverență, să-și pună da, da, da. programele, să-și facă un anumit, nu ritual, rutină zilnică. Da, dar și împovărăște sufletul în felul ăsta. O Cumva că o să, simte ca obligație, ca și cum se curăță zilnic, dar o simte ca obligație. o să lucrăm mai târziu pentru Ok, a-și aduce ok, ca o metode de disciplină. provizorie, da. Mhm, mhm. A- Pentru prima fază. Așa, acum mergem împreună cu Mihaela în acel moment când se formează pentru prima dată punte de legătură cu dracul reptilieni. 1, 2 și 3. În ce spațiu suntem, în ce timp. Ok, în 1850 și văd un pat. Un pat foarte, foarte mare. Ea făcea curățenie în camera asta. Și-a găsit un inel pe jos. Cumva, cine fusese acolo petrecuse o noapte amoroasă și pierduse un inel. I-au luat inelul. Și-au preluat punte de legătură cu Da, au văzut-o dracu reptilianul, care a fost emoția pe care s-a conectat automat sau care e nevoie de îndrumare spirituală din partea lui, cumva. Ea avea niște copii care aveau o fată, de fapt nu, două fete, care trebuia să o întrețină acasă, de aliguri, să aducă de mâncare. Mhm. Era mamă singură și foarte riguroasă. Și aici apare cuvântul habotnic. Pe asta a îndrumat, a venit el pe îndrumare, Mhm. călăuzire, că-ți dau ceea ce ai nevoie dacă mă asculți. Cristina, progresăm pe linia ei temporară treptat, vizualizăm ce i-a dat el și ce i-a luat. La 3, 1, 2, 3. I-a luat mințile, creiere, într-un fel, și a Mhm. dat poveri, osândiri, Mhm. jumătăți de măsură, a, foarte multe stăbii, programe destructive. Au căzut vibrațional mult de când nu luat contact cu el. Dar ea nu vedea asta. Cumva el o ținea așa ca și cum o ții de umeri, o ține de umeri foarte tare și cumva se simțea condusă, stabilă. Cumva avea un sentiment de, nu singurătate, dar statornicie, siguranță că e condusă. Mhm. Dar Mhm. mai târziu a devenit o travă pentru ea. Ea, pe parcurs, a avut conștientizări că este o legătură foarte destructivă pentru ea, Parțial. parțial. Acum este convinsă, Parțial. parțial. Cam pe jumătate, cam așa. Deci că văd că îmi face rău, dar nu mă pot desprinde. E ca un viciu, cumva, tot bei. Știi, când ai un viciu alcoolic, tot bei Mhm. Mhm. aceeași Mhm. apă. Dependență. Progresează mai departe prin temporară unde este ceva foarte grav, ieșit din comun,
pentru a-i crește conștientizările. La 3, 1, 2 și 3. Mm, ok. Mm. Aici era într-o stare foarte, nu de lăsătoare. Făcea sex cu foarte multe entități, eu orice Mhm, aici. mhm, Ea nu mai era acasă cu toate mhm. structurile, era plecată într-un fel drogată, amorțită, după care fiecare lua câte o părticică din ea, fiecare lua câte o bucată, o dezmembra, picior, mână, picioare, părți ale corpului, păr, nas, fiecare își împărțeau teritoriul. Mihail Ea e o ia. repelată acum. Mhm, mhm, mhm. Mihail acum i s-a mai ridicat un pic conștientizarea că este o legătură foarte, foarte Plânge acum. destructivă Zice că nu era nevoie să văd asta. pentru conștientizare. Nu era nevoie. Nu, zice, e prea oribil pentru mine să văd așa ceva, să mă Mhm. văd împrășteată. Nu am amintirea asta, nu e reală. Nu o recunosc. Nu vreau să mă uit. Vrei să întrebăm sufletul tău dacă este real sau nu este real? Uite, Ce mă întrebăm. ajută? O să-mi aduc altele să mă uit la ele. Mhm. Gen, Bine, știi cumva, zice că acum știu că e adevărat, dar nu vrea să se uite. nu vrea să fie influențată de acest. Cumva are și revelație în același timp Mhm, mhm, că mhm, asta o ținea în jos, de aici îi veneau energiile de joasă mhm. vibrații, din conștiința colectivă, suferința oamenilor, păcate, într-un fel, conștientizări ascunse. Bine, regresăm împreună la momentul preîncarnar din acea încarnare. 1, 2, 3. O vizualizezi pe Mihaela. Ok, ca un copil de 7 luni, este Mm. vândutor ca sclav, unor sclavi, dată unor sclavi. O, mama eu refuzat-o și o dat-o unor sclavi. E ciudat, vine și negri și evrei, cumva. Că ar fi, sau cel puțin vibrațiile astea, o dat-o în grija lor, că nu vrea să o vadă. Și-au crescut acolo ca prin plantație. Tu ai zis pre-reîncarnat, dar s-a dus Mm. cumva la momentul de vindere. De vindere. Da. Cumva nu problema ar fi fost încarnare de acolo, că în momentul în care s-a încarnat acolo avea un contract, după care i s-a schimbat. Eu fost înlocuit contractul cu un copil sclav de acolo, Mhm, care a mhm. murit. O preluat contractul de acolo. Eh, Cristina, regresăm împreună Mhm. la momentul când ea vine pentru prima dată pe pământ. La 3, 1, 2 și 3. O vizualizezi. Știi, unde vizualizez, unde ne-am întâlnit acum. Cumva că a mai fost aici, nu că Mm. nu venit ea neapărat, dar ca și cum ar mai fi fost aici, să Mhm, privească tot ce a făcut mhm. înainte. Eh, Nu a Zice că o fost aștepta. eh, la 3 împreună cu Mihaela. Transmitem ei din acel spațiu, acel timp, informația toată care este pentru conștientizări, 1, 2 și 3, dar O ia cu sete. mhm, vreau să întreb, din ce cauză pe data trecută când am fost aici,
Mhm. n-au fost Mai luate așteaptă încă trei. Au fost luate înseamnă, dar mai așteaptă încă trei părți de ale ei din viitor care să vină. Zice că dacă vrei putem să așteptăm împreună. putem chema acele părți ale ei. Da, zice că funcționează și așa. Ca să puteți să vedeți și voi, să aveți anumite conștientizări, zice lui Mihaela. Uh, Da. uh, Cristina, Mhm. chemăm din viitorul ei atunci când este este purificată maximal, cu conștientizarea la maxim a ei, în momentul unde ne aflăm noi acum, la Mhm. 3, 1, 2 și 3, s-a prezentat Mihaela din viitor, Da. Am făcut o structură de pentagramă. Ia. minunat. Acum îi transmite toată informația, o sincronizează, 1, 2 și 3, Ok. La fiecare. Cumva fac o schimb de energie, mhm, informație. mhm, Fiecare o citește, o învață mhm. Mai și se este, asamblează. mai este necesar de a primi și alte informații de la noi? Nu zice care de data trecută. Mhm. Dar din ce cauză n-a fost această informație luată în vedere, A fost luată parțial, cam parțial? 80%. Zice că câmpul e în continuă dezvoltare, în Mhm, continuă expansiune, mhm, mhm. în continuă conștientizare. Detașarea se face treptat, pe locuri, în cazul ei. Are nevoie de o accelerare a conștientizării în acest moment? A, să mă scuze acum, zice, îți transmite, zice ea, cumva te întreabă dacă ești nebun. Vrei să produci o explozie? În conștiință, da. Zice că nu e bine pentru ea. Nu e bine pentru ea, este prea Nu e accelerat. bine să referi la Mihaela de aici. Nu e bine. Mhm. Deci că da o explozie astfel încât să ardă toate entitățile, da, în tot constructul Matrix vibrațional, pe urmă să rămână Mihaela singură pentru tot restul vieții. Nu o să mai aibă nici prieteni, nici apropiați, nici o interacțiune umană. O să fie într-o stare de a fi, o să fie o legomâsci. Bine, renunțăm la această explozie. Acum, cumva ea percepe ceea ce zici tu, cumva treptat traduci în ceea ce Mhm, termenii te traduce și cumva traduci ce ai zice tu ca menținerea unui câmp frecvențional mhm. să fie mereu setată oarecum pe pozitiv. Da, Să nu da. atragă ceea ce nu e necesar. Uite, chiar asta spui și tu în energetic, asta îi transmit. Mhm, Să nu atragă ceea ce nu e necesar. mhm, mhm. Să țină Minunat. la distanță. Zice că da, uh, face asta, dar vrea și ca mintea ei să câștige independența, suveranitatea. Și inevitabil, cumva, o să deschid o poartă, două, o să cheme o lupoaică și așa mai departe. Dar fără frică, să nu se teamă. Îi transmit, încă mai transmit ceva informație legată de suveranitate, de ceea ce este ea, creatoarea propriei sale experiențe, condiții.
Zice că înțelege, este de acord cu foarte multe dintre ele. Zice că cumva lucrurile nu stau tocmai așa de simplu din cauza că sunt într-o continuă expansiune, dezvoltare. Mhm. O Nimic nu, alchimizare. da, nimic nu se pierde, totul se transformă, se Mhm, extinde, mhm, după cum e, sau se micșorează după cum e cazul. Uh, Zice că tu trebuie să înțelegi că percepția diferită, umană e diferită față de cea noastră a mhm, spiritelor. mhm, mhm. Suntem prinși în constructul Matrixului. Vrem, nu vrem. Bine, oricum ne putem întoarce aici și acum Da, îți cu, mulțumește. cu toată informația, cu toate conștientizările pe care le sincronizează pe linia ei temporară, a 3, 1, 2 și 3. Suntem la 3 aici și acum, 1, 2 și 3. Mai sunt dracoreptilieni. Nu. Cumva erau prinși o parte și pe atașamente juridice, cumva, pe lângă lucrarea asta spirituală. Nu, o zi departe. Mhm. Gri, cu blondul. Ai, tot îi văd. Nu sunt câmpuri, dar tot îi văd. Mhm, mhm. Din cauza că dinainte de a lucra aici în Da, Pitera. da. Mhm, mhm, mhm. Uh, Păianjen, Nu. nu. Se dizolvă pe măsură ce vorbim. Mhm. Vermi, Are scârboidie și menține prin vibrația asta. scârba, uh, extrage această scârbă din câmpul ei la 3, 1, 2 și 3, la Ok. 3, prin intenție, transformă această scârbă în bucuria conștientizării, 1, 2 și 3, au Ok. reușit. Da, îi place ce vede. Mhm, Au ieșit topaji ăștia așa, au început să crească mhm. iarba, să fluturi. Mâzga mai este în spațiul ei. Se uită acum să verifică. Zici că nu o simt, o miros. La 3 extrage toată mâzga, tot ce miroasă neplăcut, 1, 2 și 3. Ok, La o 3, scos. prin intenție, transformă toată această mâzgă în vibrații înalte, în iubire necondiționată, 1, 2 și 3. Acum, transformă acel miros neplăcut într-o aromă cât se poate de înaltă. La 3, 1, 2 și 3. S-a convins că Oh, este capabilă să o facă. da, zice că eu știu, știu puterea interioară. Mereu am Mhm. știut-o, dar Dar de ce nu m-am acum? bazat pe alții. Mhm. Alții or să tindă să te exploateze energetic. Așa. Bine, Cristina, acum mergem împreună cu partea sublunară a Mihaele în acel spațiu-timp unde se face conexiunea, puntea de conexiune cu acest gri și cu acel blond, 1, 2 și 3, unde ne-a expediat partea ei subliminală, în ce spațiu, în ce timp, Alfa Centauri, Alpha Centauri. da, pe o anumită navă. Nu de nu vânau balene. E ca și cum vânau balene nava asta. Au Mhm, harpoane, cumva. mhm, Vânau niște ființe astrale care se hrănesc.
cu spațiu, cu anumite structuri din spațiu. Mhm. Cine este Mihaela? Ce funcție are? În capitanul vasului. Capitanul Are, vasului. are în subordine mai Și mulți dracu reptilieni. cine sunt acești gri blonzi Gri. și blondul? Și care este momentul de conexiune? Ok, acolo are un contract cu foarte mulți, toți de cei de pe navă. Sunt 700 de ființe, dar ființe de tot felul. Mici, mari, până și așa, forme extraterestri de o mânuță, două. Aveau rolul lor la bucătărie, curățau nava cu foarte mulți de acolo. Iar cu gri era cumva într-un proiect de dezvoltare pentru arme, să fie cât mai optime. Iar dracoreptilienii erau cei care manevrau harponul, ucideau ființele, erau cu lucrare. Au fost careva puncte de contract care nu au fost conștientizate de ea, Da, da. s-au strecurat. Cumva a fost o revoltă. L-au omorât pe el, pe capitan, ca să-l pună în sistemul navei ca Mhm, conștiință, mhm, ca și mhm, ca hrană, ca să atragă și mai multe ființe din astea tip balenă care mhm, se mhm. treceau pe acolo. Cumva conștiința ar fi o hrană foarte bună pentru ele, ar atrage foarte multe, ca un bec în întuneric și ei ar fi prins și ar fi vândut, ar fi făcut bani mulți. Iar cu blondul văd că are legătură cu aceste portale pe care le are alea în casă cu oglinzile și mai de dincolo, din altă viață, din altă viață, de fapt, Înainte de Alpha înainte de, Centauri, da? da, înainte de navasta. Atunci mergem la 3 împreună cu partea somnală a Mihaelei. În regres până la acel moment când cu blonzii face conexiunea. 1, 2, 3. În ce împrejurări? Ok, suntem pe o planetă cu totul diferit. A fost dată de părinții ei către învățători ăștia spirituali să dezvolte un fel de parteneriat între culturi. Mama, așa cum ne-am trezit în altă parte, într-o lume de gheață. A zice că cumva ne-au simțit. A zice că de aici au acces doar cei de lor. Nu avem acces, Așa zic ei. așa zic ei. Asta este ironat. La 3 mergem la momentul până a se forma legătura cu acești blonzi. 1, 2 și 3. Vizualizăm pe Ok. Mihaela. Și pe părinți stă în curte. Mhm, mhm. Ne apropiem, ne prezentăm și explicăm care e scopul nostru, de unde venim. La 3, Mihaela întinde mâna, care poate fi accesată de ea însăși și de părinții ei pentru a transmite informația. 1, 2 și 3. Tot ce a fost legat atât de blonzi, cât și de conlucrarea cu acei gri, toate Ok.
condițiile, toate punctele care sunt camuflate, sunt ascunse, pe care nu le-a putut conștientiza. Da, vede că au fost date la plonjilor, eu au avut foarte mare câștig financiar atunci, cultural, le-au trimis provizii, chiar săptămânal. Cumva și videouri cu ce face ea după ce a fost preluată, numai că a fost modificată. Um, ea, structurile ei, a fost mai robotizată într-un fel. Ok, Cristina, eu transmis și ce s-a întâmplat acolo cu grie și asta nu-i place, foarte îngrijorător, dar părinții ei mai spun cumva, dacă nu țin de ei, fiindcă e o parte subliminală, dar mhm. în schimb Mihaela zice că nu vrea să îndure așa ceva. Putem chema și Mihaela cea din viitor, Unde? în acel trecut, inițial, pentru a... Acea de la începutul terei, cumva, de la începutul sau care, din ce moment? Mihaela din momentul conștientizării maximale din viitor, o chemăm în acel moment inițial, când e cu părinții, pentru a-i transmite informația Viitor, adică acum, prezentul nostru. nu prezent, în viitorul viitor. După această viață. Da, da, după această Mhm, viață, mhm, când are o mhm, conștiință mult mai și e mult mai purificată. Conștientizările, aha, aha. procesul de alchimizare s-a finalizat. E într-o stare de percepție mult mai înaltă. Ok, Mhm. da. La 3 o invităm. 1, 2 și 3. Poate și ea transmite informația, conștientizările. De acum e sine, e o fel de stea sine și l-a Mhm, luat înăuntru. mhm, Voi faceți parte din mine. Eu sunt voi. mhm. Le Este, arde neplăcerile cauzate de entități, elementele destructive. Cumva le citește ce impedimente au, ce nevoi au, le dă rezolvarea, le setează la fiecare frecvența vibrațională din înaltă vibrație, astfel încât să se descurce în orice moment al din zi, la orice întrebare să aibă răspunsul. Faci conectare cu ea de pe toate planurile și spune că nu că mhm. n-ai fi avut-o deja, acum o conștientizezi. Își sincronizează și activează toate aceste informații pe linia ei temporală. A 3, 1, 2 și 3. Ne luăm rămas bun de la Mihaela, cea din trecut îndepărtat și la 3 suntem aici și acum. 1, 2 și 3. Ok, Este griu, este blondul în câmpul ei. nu, Sunt, dar doar informația. informația este pentru ea uh, cu careva influență negativă. Da, 80%. Își dorește să o anihileze. Mhm. Bine, la 3 deschide un portal de anihilare. 1, 2, 3. Poate, toată informația care poate provoca ceva negativ, să arunci acest portalul 1, 2 și 3. Închid portalul. 1, 2, 3. Cum o vizualizezi acum pe Mihaela? Bine fericită. Mhm, Are o altă linie pe care o mhm, luat-o în momentul de mhm. față. Bine, Mihaela este pregătită pentru a pleca mult mai într-un spațiu mai înalt,
În sursă, sursă în pentru sursă, purificarea structurilor, zice? da. Da, oricând pentru asta. Mhm. Bine. La 3 ne ridicăm în sursa primordială împreună cu Mihaela. 1, 2 și 3. Să facem o scanare. Scanăm mai întâi frecvența reprezentanților lumelor întunecate inferioare din câmpul ei. La 3, 1, 2 și 3. Există ceva de pe această frecvență în câmpurile ei energetice? În sursă nu? În sursă cumva. Nu. Era necesar să ne coborâm mai la un Da, nivel hai să mult. vedem totuși diferența care e. Da, uh, ne coborâm la nivelul 3D, Mhm. e nivelul potrivit sau ne coborâm mai jos? Nu, 3D, e ok. 3D, bine. La 3 ne coborâm la nivelul 3D, 1, 2 și 3. Mai scădem o dată frecvența reprezentanțelor luminilor întunecate inferioare din câmpul ei, 1, 2 și 3, Zero. 0. Mhm. Dacă e 0 aici, nu poate să fie ceva în sursa primordială. Ne deconectăm de această frecvență 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor dezincarnaților din câmpul ei, 1, 2 și 3, Zero. 0. Minunat. Ne deconectăm de această frecvență 1, 2 și 3. Scanăm frecvențele loviturilor de magie neagră din câmpul ei, 1, 2, 3. Zero pe linia asta, nu are. Mhm, mhm. Ne deconectăm de această frecvență 1, 2 și 3. Scanăm frecvența tuturor chipurilor, implanturilor, convertoare de energie de la oricare nivel, 1, 2, 3. Are după ureche 7 gânduri întunecate cumva. Mm. Gânduri ca implanturi. Piuriții, da, da. Mhm. Aduce în lumina conștientizării toată informația legată de aceste implanturi. Dar mai întâi, Cristina, ne ridicăm în sursa primordială de a Mhm. încerca să scanăm Da, în sursă. Ne ridicăm la 3 în sursa primordială. 1, 2, 3. Scanăm frecvența tuturor chipurilor implanturilor, convertoare de energie din câmpul ei. 1, 2 și 3. știi ce apare? Cumva apare că ar avea informația, dar pe măsură ce stăm în sursă, acele chipuri, acele Mhm, piuliții mhm. se duc în 3D. Adică la întoarcere ele se lipesc. Da, Este în funcție de necesar, vibrație. Cristina, primește, te rog, informația, unde este mai bine de a efectua în 3D sau chiar în -1? Ca să vedem toate frecvențele Da, pe toată da, valoarea, scara. da, da. Ok, numără, te rog. La 3 primești informația care ar fi cel mai bun nivel pentru a scana frecvențele din câmpul ei, 1, 2 și 3. Cumva că ar fi în funcție de cum găsim omul așa cum este. Și se schimbă pe măsură ce tot să mergi. De exemplu, Mhm, dacă e mhm, încătușat, atunci lucrăm pe acele cătușe și tot așa mhm. apară din moment în altul. Și pe structura de curățare în sursă. De Cristina, curățare, adică mhm, de modificarea ADN-ului și de mhm, toate astea. mhm. Cristina, de la ce nivel aceste implanturi au fost plasate în câmpul ei? La 3 vine informația 1, 2 și 3. La -18. Satana e cumva care îi spune ești neputincioasă, ești a mea. Um, Este necesar de a coborî în -18 pentru a primi toată informația legată de aceste implanturi. da. La 3 ne coborâm în -18. 1, 2 și 3. Acum
Mai scănăm o dată această frecvență. 1, 2 și 3. O ard în momentul de față cumva și ea dacă merge pe o frecvență mai joasă. Bine, nu că acum ar avea starea de spirit a Mhm, acele mhm, frecvențe, dar mhm, o ard cumva în momentul în care și ea vibrațional scade, mhm, lanțurile sau constructul devine mai mare, mai gros, mai profund, se întărește. Și cumva de fiecare dată când în fizic apelează la acea frecvență, se întărește. mhm, mhm. Cristina, Mhm. ne întoarcem în 3D, 1, 2 și 3. Această legătură cu aceste chipuri, implanturi, a fost conștientizată, a fost vizualizată. 80%. Are cumva vis-a-vis de fiica ei anumite doleanțe, cum zici tu. Mhm, mhm, mhm. Anumite, Dorințe, da. da, așteptări, griji, frici, doar că intră pe frecvența fiicei. Ea conștientizează că sunt așteptările care nu pot fi benefice pentru ea. În ce sens te Sunt întreabă? experiențele fiicii, de conștientizările fiicii depinde și nu depinde de așteptările ei. Dar eu vreau să o ajut. Are nevoie de mine, de atașamentele mele. Mm. Sunt benefice atașamentele Deci nu, dar sunt constructivi. constructive. O poți informa pe fiica ta, dacă își dorește, Ea nu le acceptă, nu le vrea. Creează atu- o relație de dut vino, de pull and push. atunci tot timpul va fi o luptă între ambele, între voi. Tu vei impune a tale doleanțe ei și vei avea așteptări, dar ea se va opune. Va fi o scădere frecvențională, ea conștientizează. Da, că e ca și cum tai o buturugă, că se comportă ca relația asta ca un ferăstrău, Mhm. tai o buturugă, tai încrederea, tot ce a construit bine, benefic. Mm, da, zice că ar trebui cazul să renunț la ea. Îi zice, na, fă ce vrei, fiica mea, cumva. Este, Eu sunt aici să te sprijin dacă ai o este, întrebare. este benefică să fie și o purificare pentru fica ei. Ce spune el? Pe cine se întreabă, pe Mihaela sau pe Pe fiica? Mihaela, pe Mihaela. Iar putea să-i sugereze fiicii această idee. Ea zice că eu îi dau tot ce trebuie, ce are numai să mă Mhm. întrebe. Dacă vrea purificare, o să ajută la purificare. Dacă vrea gânduri negre, o să-i dau gânduri negre. Dacă vrea să renunțe la mine, o zice că atunci o să disper. Purificarea ei poate avea loc la un nivel, adică ea poate da acces la un nivel de conștientizare ridicat, adică putem găsi această. Da, iar place cumva că și ea gen foarte bine și fica foarte bine și să conlucreze, să facă o curățenie generală. Mhm. Deci că da, o să mă raportez de acum așa la ea în viața de zi cu zi, cumva o să găsească un punct lucrul ăsta, o ancoră. Mai are nevoie de aceste implanturi. Nu, au scos 6 dintre ele. Mhm. Au mai rămas două. Au scos piuleța, se uită la ea uh, și se simte ca și cum ar fi unt.
ca și cum ar fi mâncare. E o legătură de sânge. Nu datorie karmică. Da, poate fi cumva datorie karmică considerată, condensată, băgată, implementată acolo în un implant. E o întreabă cumva, tu cum te-ai strecurat aici? Da, Ce vrei de la extrage toată mine? informația legată de acest implant. Într-un fel le înțelegeri, dar e parțial ascuns informația. Cine a ascuns-o? Cumva structura piuleței respective e maleabilă să se Mhm, modifice, mhm, mhm, untoasă. mhm. Cristina, putem merge cu acest implant în sursa primordială? Da, putem să distrugem oricum, numai că ea dorea să vadă ce e cu el, cumva. Pot să-l distrug, dar să nu revină cumva Da, dacă nu înțelege. Mihaela la 3 extrage toată informația. Când s-a format, din ce cauză s-a format, din ce cauză a permis, cine a efectuat-o, tot, Mhm. care au fost emoțiile, care au fost programele induse și de cine au fost induse. Prin intenție extrage toată informația pentru conștientizare. A Ok, da, desfăcut da. acest. E un program de la bunica ei, Mhm, și așteptările ei, doleanțele ei, viziunea ei, conlucrarea ei cu spiritele feminine. mhm. Prin arborul genealogic a primit programul, da? Într-un fel, da, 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 El a transmis și fiicii, evident. da. Acum conștientizează. O verifică pe fica ei după ureche, îți vadă dacă are aceeași piuleță, o are. Este foarte ușor de a conștientiza, de a nu accepta acest program care l-a primit prin arborul genealogic și la momentul conștientizării nu-l mai transmite, nu-l acceptă ea și nu poate să-l transmite fiicii, fiindcă deja este stopat până la ea. Zice că da, pe lucra și așa, da. Da, e mai ușor. Mhm. Ok, da, face asta, taie cumva dinainte și nu o să mai duci acolo. Da, Minunat. Mai scanăm o dată frecvența tuturor cipurilor în plantul convertoarelor de energie din câmpul ei 1, 2 și 3. A mai rămas ceva ascuns. nu, zero. 0. Minunat. Ne deconectăm de această frecvență 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor entităților parazite sale fără inteligență sub orice formă din câmpul ei 1, 2 și 3. Este ceva cuibărit în câmpul ei. Nu apare nimic. Minunat. Ne deconectăm de această frecvență 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvența tuturor egregoarelor conștiință colectivă, sistemelor de control și manipulare 1, 2 și 3. Apare pe 7 radare a entităților ea, apare ca punct, ca monitorizare. Că este conectată și din cauza asta apare. La 3 adună toată informația când s-a produs, din ce cauză s-a produs, din ce cauză a permis cui, în ce condiții, 1, 2 și 3, A, a înjurat. a înjurat. Da. A înjurat, a deschis Să-i portal. stea, să-i stea mai ușor. Cum să-i stai mai ușor? Păi, care a fost scopul să înjure? Să A, exprime nemulțumirea sau bucuria?
Nu, nu, bucurie. Nu, frustrarea, osândirea, disperarea, odată și s-a lovit la picior. Uite că da, uite de bucurie, da, Tensul de bucurie se poate da, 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 conecta la egregoare. da. Ok, le-au văzut pe toate. Începe și ea să râdă cumva. Că de, nu puieril, că de așa te conectezi dintr-o nimica. Dar nici, eu zic că nu, nici nu o să le mai spun. Se produce conștientizarea. Mai mult, conștientizare cum să zic, ca o stare de acceptare, dar dai din numeri și gen, n-ai ce face. Nu, nu acceptă, nu conștientizează pe o vibrație înaltă, asta mă refer, ci Mhm. conștientizează gen ca și cum trebuie să înghită călușca, ceva genul, că nu se poate altfel. Își E dorește, supărat într-un fel. Că daci aceștia sunt peste tot, daci ei dețin frecvențele nemulțumirii, daci asta. își dorește să-și plaseze un program care să o avertizeze, că se poate conecta la careva. Da, Bine, la da, 3 își plasează așa program ca să fie detașată, să nu mai producă conexiuni. da. 1, 2 și 3, așa. Da, cumva e ca ușa unui lift. Dacă se deschide ușa, o portal spre altă zonă, prin ceea ce zice, să se închidă în mod automat și apoi să aibă libertate de exprimare. Mhm. Minunat. Mai există pe această frecvență ceva în câmpul ei? Nu. Mhm. Minunat. Ne deconectăm de la această frecvență la 3, 1, 2 și 3. Acum scădem frecvențele tuturor nodurilor karmice din toate lumile, din toate spațiile, din toate încarnările ei. 1, 2, 3. 710.000 de întâlniri um, active. Active. Da, cumva că tot să mai se regăsești cu acele persoane, entități, cumva ca extraterestri entitățile, la asta mă refer, care au parte subliminală, de-a lungul liniei. La 3 extrage toată informația legată de aceste noduri karmice pentru a le aduce în lumina conștientizării. 1, 2, 3. Ok, au făcut curățenie cumva, au selectat Mhm. dintre nebenefice dintre toate, doar vreo 10.000 și că bă, astea, da, aș putea să nu mă mai întâlnesc, fiindcă au motive cu semne de îndoială, au intenții nu foarte clare vis-a-vis de mine, de ceea ce vor, de așteptări. Unii dintre ei chiar ar rupi din ea. Cu aceștia nu mai vreau să păstrez legătura. Nu dorește pe toate să le elimine, fiindcă se poate întâlni cu oricine. Știi cum vede? Va lua o decizie atunci când... Nu vede cumva aceste multe Mhm, legături ca pe contracte karmice de aici. Le vede cumva ca pe ceva ce e în continuă expansiune, ca pe un teren de joacă mai mare, nu de pe pământ, ca apar ca luminițe în momentul de mhm, față, mhm. conexiuni. Este important ca ea să nu le transforme în noduri karmice. Asta este scopul conștientizării ei.
Întreabă dacă se trimit lumină pe toate aceste conexiuni, să vadă cu Da, setările de da, rigoare, să vadă da. dacă se desface una, ca să vadă cumva dacă gândește bine sau nu. La 3 poate transmite lumină. 1, 2 și 3. Care este rezultatul? Da, au căzut peste 80%. Mhm. Zice că da, pe eu n-am nevoie din astea. Aș le stânge pe toate. Păi asta am vrut să spun, că ea va fi, cu cine nu va conlucra, ori pentru prima dată, ori a mea oară, să fie conștientă, să nu fie format careva noduri karmice. Asta e scopul Ok. conștientizării. Le-o stâns pe toate alea care s-au uitat acum. Astea au 10.000, zice, nici pe voi nu vă vreau. Le-o stins și pe astea. Minunat. Ne deconectăm de la această frecvență la 3, 1, 2 și 3. Acum scanăm frecvențele tuturor contractelor, tuturor înțelegerilor, atât verbalizate cât și scrise. 1, 2 și 3. Nu, zice că zero, am scanat-o și eu, zice că, zic eu că nu, că n-are. Doar acum acordul cu noi, agreement-ul, să conlucrăm pentru sesiune. La finalul sesiunii ne deconectăm. Da, zice că înțeleg. Este o înțelegere doar pe parcursul purificării. Te întreabă dacă totuși poți să te apelezi. Vede că nu e ok. Nu că apelează la tine, ci cumva programul dat de tine a- are o anumit, um, îl consideră Influență. ea, o consideră ea un fel de autoritate, un payslip, ceva ce își Eu, are un profi, standard, e o eu ștafetă. profit prin aceasta. Nu, nu. Zice că nici nu apelează la tine, ci doar ia frecvența, lumina respectivă, ca să nu mai trântească câte una a entităților. Bine, mă poate pur și simplu chema pentru a primi informații utilă pe care o va exploata-o ea singură. Va aplica-o ea singură. Da, ok, merge și așa, zice, Așa e mai sfaturi, bine. da. Da. Și să lucrez eu, tu... Poate primi, poate primi aceste informații și le poate aplica într-un portal experimental care poate singur să-l deschidă. O mai deschis din astea multe. Mhm, mhm. Asta e. Bine. Mai scanează o dată. Mhm, Este ceva pe această frecvență? La 3, 1, 2, 3. nu. Minunat. Acum ne deconectăm de această frecvență. 1, 2 și 3. Acum, în ansamblu, scanăm tot spectrul frecvențelor. 1, 2 și 3. S-a mai strecurat ceva. Nu. Mhm. Acum, o zic, în viața asta și cu ce are nevoie acum, cu toate structurile ei de acum, nu. Nu văd nicio legătură. Că sunt alte părți din, adică că e ea pe alte planuri în același timp, fiindcă nu există timp și spațiu care e momentul de față pe planuri de minus, da, sunt. Dar ale experiența de atunci. Mhm. Bine. La 3 Mhm. mergem în sursa primordială împreună. 1, 2 și 3. Așa. Dorește să-și sincronizeze, Da, sare în sus. dar mai întâi, invoc aici, în sursa primordială,
toate părțile sufletului ei, din toate lumele, toate timpul, toate formele, toate existențele, pierdute, dăruite, cele care au fost curate, ce au fost separate de ea, la 3, 1, 2 și 3. A devenit, au venit tot, dar nu e ca și cum era separat de ea, pur și simplu există peste tot în Mhm, mhm. același timp. Așa, fiecare cu codurile Mhm. personale, așa, din toate lumile, toate timpul, aduce toată informația, toate cauze, condițiile, interferențe, cantități, examen de control, așa. Le aduce, dar le purifică? Sau cum urmează să zice? Da, la 3 efectuează purificarea, deja are algoritmul de conștientizare, îl poate aplica la 3 pe toate frecvențele, 1, 2, 3, s-au primit. Da, ok, Mhm, minunat. da. Acum se suprapun toate codurile personale ale ei cu codurile ei originale, ale matricii ei originale din sursa primordială, așa. Voie Acum, bună. Ăsta e opus. Voie bună în matricea originală. mhm, așa, totul se integrează, așa, fiecare experiență găsește locul, înțelepciune este păstrat, așa. Cumva codul e original, care e cu o reset, fericire, Mhm. tot ce mai pur de la un copil, de exemplu. Ăla e codul ei de bază, de experimentare. Așa, sincronizăm toate aceste părți cu codurile originale, 1, 2 și 3. Se formează o sferă nouă de experiențe, 1, 2 și 3. Ok. Așa. Acum cheamă în sursa primordială codurile ei personale ale corpului fizic, 1, 2 și 3. Le sincronizează cu codurile originale pentru corpul fizic din sursa primordială, 1, 2 și 3. Așa. Ok, eu făcut lucrul ăsta. Um, și pe mental și emoțional și sexual. Mhm. Da. Acum își sincronizează energiile masculine cu feminine la 3, 1, 2 și 3 sunt armonizate. Da, acum se roteau cumva. Mhm. O să fac cu 50-50. Minunat. Înțelegere, perspectivă, viziune, detașare, armonie, înțelegere, așa cum prelucrare feminină, grație, un fel de înțelepciune, dar partea feminină, intuiție, un fel de copilărism, joacă, iarăși grație, înțelegerea perspectivelor, le rotește pe toate. Așa. Stina, cine este Mihaela? Care este matricea ei originală? Un Cele... spirit autonom. Asta vine ca prima informație, e spirit autonom, cu inteligență proprie, spirit de dezvoltare, de prelucrare a datelor. Cumva, ADN-ul e frecvențele, sunt Mhm, frecvențele mhm, mhm. de ADN-ul este floare. de floare? Da, da, ca ceea ce înțelegem noi de floare, nu ca floare, ceea Mhm, ce mhm, înțelegem noi, de cum se mhm, dezvoltă o floare, cum se deschide, cum crește, mhm, mhm, mhm. cum ia lumina prin fotosinteză, cum prin sol, în perspective de râs, de detașare,
cumva vibrații foarte înalte, de libertatea aia care o ai ca un copil, când alergi printr-o livadă și alergi, râzi, transpiri, nu contează, dar ești atât de bine dispus, te joci. De unde vine? Prima informație care vine e că ar fi din Pleiade. Pleiade. Acum toate sistemele ei sunt în echilibru. Da, așa cum le știm noi, optimizate. Mhm. Cât va dura procesul de alchimizare în fizicul ei? Oh, ok. Totul, 3 ani și 8 luni. 3 ani și 8 luni. Da, Mhm. tot pe lungă durată. Ci condensat acum 3 luni, în care permută și pe urmă gen ce se lase mai departe cu Mhm, roțile mhm. alea mai mari, urmările mai mari, mai Este, mult. este necesară această perioadă ca să nu fie explozia aceea bombă, da? Da, Mhm. plus că e într-o conlucrare Au o conlucrare, da, da, da. Nu se poate detașa, cu materia din jur, cu da, frecvențe, da, da, e mhm. un proces mental de care are nevoie să fie stăpână. Să se joace mai mult, cumva, experimentează prin joacă cu manifestarea, cu crearea, cu creația. Uneori simțea că cineva privește prin ea. Cine era? Ce Fibra entitate? optică. Fibra optică. Da, Mhm, supravegherea la greș, ăsta, mhm, celălalt. A, mai avea, de exemplu, cum au ăștia Evil Eye-ul de la Draco Reptilieni, din cultura lor. În mhm. momentul în care deschizi anumite frecvențe, pot viziona. Sau numai te gândești că gen că îl simți și pe urmă nu anulezi, nu faci nimic, îl ții acolo din cauza că menții un gram de frică și se transformă ca un vizor. Dar la ea era fibra optică majoritatea cazurilor. Cristina, o mai afectează oglinzile în viitor? Ea spune că le închide pe toate portalurile. Minunat. Să fie deja și-a format un program care automat va închide orice portal în oglindă. Da, cum e cel cu înjurăturile. Mhm. Poți să-l activezi și din mental să vizualizeze că face o formă de închidere. Așa. Cine a aruncat cu o linguriță în ea? Cine era acel? Ca Așa. informație vine că prietenul ei spațial, dar îl văd pe gri că acționează. Mhm, mhm. Acele secreții la ochi, mucozitate și eczeme la picioare, încărimi pe față și gât. Nu, bine, nu, să nu-l mai aduce prin Da, faptul că o întrebăm acum, dar erau prin tot ce am văzut da, în da. sesiune și prin faptul că erau niște vibrații, construcții de joasă vibrații pe care Mhm. ea le accepta în câmpuri. Motivele au fost cele pe care le-am văzut în sesiune. Este necesar să scape de aceste informații ca să nu le mai alimenteze, să nu le reia careva programe. Cumva ea mediul ăsta de 3D îl simte dens. Ca și cum n-ar avea câmpurile active întregi să fie Mhm. închise.
Și se așează direct pe ea. Are față de mediul înconjurător o fel de repulsie în general. Mm, Acum întreabă ea dacă să-și pună niște filtre Este ca la un decizia ta. aparat. Este decizia ta, prin intenție poți face orice. Ai nivel de conștientizare care îți permite să faci orice. Orice poți ține sub control. Ok, pune în câmpurile ei o structură acasă care filtrează, creează cumva aer mai plăcut, mediu mai Mhm. plăcut. Și cumva pune lumină pe structurile ei de jur împrejur ca să orice materie densă, groasă, să fie arsă, decreată prin intenție, mereu și automat. Eu mă simt bine, nu sunt, cumva nu subjugată, mă simt liberă, sunt spirit autonom, independent. Ok, și-a făcut. Minunat. Cristina, care este problema dintre ea și proprietarul? Nu e nicio problemă. De acum nu mai este nicio problemă. Care este energetica locului? Bine, ăla e iritat tare, proprietarul. Mm, Energetica locului e unde stă ea sau Da, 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 da. minus 50? Minus 50. Chem la 3, Mama Terra, în acest spațiu. 1, 2 și 3. O rugăm să ne ajute pentru purificarea acestui spațiu, pentru a duce la structurile la nivelul inițial. Paralel deschide un flux energetic din sursa primordială care curge și purifică, spală toate amprentele negative din acest spațiu. 1, 2 și 3. De asemenea, spațiul se Um, energetizează. Da, O să precizez ceva. da. Dacă vrei să faci asta foarte bine cu ea, nu e problema mea. Eu nu sunt de acord. Mhm, Din cauza că, din ce văd, da. programul ei nu e optim pentru noi. E Mhm, optim pentru ea, pentru mhm, entități, pentru întreg. mhm. Cum vrei mai departe, așa Uh, să faci. S-a finalizat procesul? Da, cum ai făcut tu Da, și cu ea, da. da. Îi mulțumesc și poate pleca la 3, 1, 2 și 3. Cristina la 3. Îți vine informația cum ar fi cel mai bine, cel mai optim de a purifica. 1, 2 și 3. Cine are, de exemplu, cine stă până acolo? Dacă ea are contract, ea, adică dacă are Mhm, contract, dacă ea locuiește acolo, ea are mhm, dreptul de a face curățenie și de a mhm, programa mhm, spațiul după cum este de mhm, cuvință. mhm. Toți fac curățenie ca și cum gen aruncă cu bombe de lumină sau duce cu Da, lumină acolo și distruge tot și după care programează cu algoritmul pe care îl dorește ea să se simtă în casa respectivă bine. Fiindcă nu contează substratul, că noi nu cerem acordul entităților să mergem pe pământul ăsta. Noi avem by default acordul, da. uh, Cristina, dreptul. având acordul ei, n-am putut să o fac pentru ea, Pentru gen cum am era sau cum? pentru Mihaela. Tu ce ai dat o lumină, să fac curățenie. Uh, După care cealaltă mamă, Mhm, entitatea respectivă, a venit și a pus energia ei, dar e benefic pentru spirite, pentru zâne, mhm, pentru... mhm, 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 mhm.
Am În niciun caz înțeles. Mihaela, adică dacă ea o să, pentru Mihaela o să fie ca o câmpie, spațiul respectiv. Mhm. O să vină și o să plece cine o dorește acolo în casa ei. Bine, Mihaela poate efectua această procedură conform algoritmului de a chema acest flux energetic peste acest spațiu, acest loc, de fiecare dată când se scoate de cuviință. Cumva dinăuntru în afară, ea se extinde structurile lumina Mhm, și creează spațiul să fie armonizat cu ea, să fie o extensie a ei într-un fel. mhm, mhm, Și în felul ăsta o închide orice portal, orice energie negativă este distrusă, trimisă, mhm, arsă. mhm, Restul este alchimizat. Toate gândurile ei sunt aduse, este adusă claritate peste. mhm. Totul este rezolvat, optimizat. Minunat, minunat. Este Mihaela pregătită pentru careva schimbare de a merge în altă țară, de a schimba locul de trai, casa, de a schimba orice în viața ei, Între 5 și 8 luni. între 5 Deci, și 8. da, are posibilități de trai diferite. Va lua decizia în acest termen, da? Da. Ea întreabă dacă ea este sigură când merge la sport, când ia băi solare, la frizer, Dacă este singură sau dacă este sigură. sigură, Dacă probabil, creează ceva nebenefic ei, da, mersul la sală probabil și avea, la... avea careva frici, acum le mai are, Sunt foarte multe, mai ales la sală pe lângă, foarte multe entități. dar Și cumva ea arde. da, cu Mm, intenția ea poate face orice, purifica, Da. așa? Mhm. Mhm. Ce, cum influențează cicatricea care o are pe gât? Momentul de față cu nimic. Nimic. Uh, Este o influență negativă a acestui bărbat indian asupra, pe care îl cheamă Adam, asupra fiicei ei. Da, normal. Da, este. Mm, Este. Mhm. Acele... Adică și nu mai e nevoie cumva să întrebi că o știe și ea e peste Mhm, măsură. mhm. Așa. Această prietenă din copilărie, Liliana, cine este ea pentru Mihaela? Hela zice că e o prietenă, o cunoștință. Um, sau un încornorat împelețat din alte vieți, atașamente pământești, lumești, viziuni neclare. Mhm, E pe parte și o oglindă a ei. mhm. O oglindă veche, Mhm, pe linie temporală veche. da. Bine, înțeles. Care a fost impactul asupra ei după vizualizarea videoclipului pe care l-am transmis eu? A fost pozitiv? Asupra lui Mihaela. Da. Parțial negativ în sensul că a făcut să plâng într-un fel. Mhm. Dar este și pozitiv?
parțial era în transformare. Mhm. Colecta anumite date. Da, nu, starea nu văd tocmai benefică. E considerată de lume benefică, de avatar benefic cumva ca stare, dar nu e pe vibrație. Își Ok. dorește să șteargă această amintire? Nu, am ce învăța din ea. Mhm. Bine. Acum la 3, chemăm în fața Mihaelei pe fiica ei. 1, 2 și 3. Mihaela formează o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2 și 3. O informează cu tot ce socoate de cuviință. Ok. 1, 2 și 3. Și în mână fiicii. 1, 2, 3. Cum reacționează fiica la informația despre prietenul, așa E ca numitul. și cum, e ca și cum i-ar crea aripi, da, chiar asta s-a întâmplat. Tu te întrebai, da, asta s-a întâmplat. Ca și cum îi face aripi în fiicei, dar din spate, cumva, el, Adam, e în spatele ei. Mhm. Și cumva din spatele ei, odată cu aripile astea, se face ca la un motor rachetă, ceva, o energie atât de mare de ars, cumva, că arde, ca, îl dă afară din structurile ei. La 3 formează și pentru acest Adam o sferă energetică în vibrația sursei primordiale. 1, 2 și 3. Formează și pe ea cu informația care se poate de cuvinte să transmite. 1, 2 și 3. Și eu în mână lui. 1, 2, 3. El zice că nu pot să fac asta, cumva ce cere, din cauza că e în contractul lui. Și prin el acționează într-adevăr o altă entitate. Deci nu ține cumva numai de el, zice el. Alergarea asta după fată. Um, Este un contract între ea și el. Deocamdată e parțial, dar e în contractul lui, Mhm. Clar. e în sângele lui, e mai multe în toate structurile. Un fel de obsesie, Mhm. perseverență. Bine. La 3 pot pleca ambii. 1, 2 și 3. Cheamă această prietenă ei din copilărie, 1, 2 și 3, formează și pentru ea o sferă energetică în vibrația sursei primordiale și o informează cu tot ce s-o de cuvință, 1, 2 și 3, eu în mână ei la 3, 1, 2, 3, a luat-o, Da? Oarecum, bine, o deschide încet, parțial, cât în da, ritmul ei, ca niște tăblițe, circuite, el a luat. mhm. Uh, Le mănâncă. Are ADN de, cum se cheamă, broscuță, ADN de broscuță, da? amfibian, da. Mhm. Bine, la Îi 3 mulțumește. poate pleca, 1, 2 și 3, la trei chem în fața Mihaelei toți arborii genealogici prin care a avut conexiune în toate existențele ei. 1, 2 și 3. Mai sunt legături cu careva din arbor. Uh, nu e tăiată, dar e cumva parțial că are informația, Mhm. dar nu o văd conectată la niciun arbore. Eu zice că eu nu gândesc cum gândeți voi, eu gândesc autonom, am înțelegerea, percepția mea, viziunea mea, nu Foarte depinde de bine. voi. Foarte bine. Bine. Pot arborii să plece la 3, 1, 2 și 3. Acum cheam în fața ei toate ființele, toate entitățile care au fost în conlucrare, în toate existențele ei, în toate încarnările, 1, 2 și 3, prin intenție își extrage toată informația și toate energiile care au rămas la ele, 1, 2 și 3, așa, paralel, efectuează explozarea
tuturor programelor străine și a energiilor străine din câmpul ei energetic. 1, 2 și 3. Ok. În curs de Mhm, procesare. 90, 97. Ok, 100. mhm. Minunat. Formează la 3 o sferă energetică din vibrația sursei primordiale. 1, 2 și 3. O informează cu starea ei de conștientizare. 1, Mm? 2 și 3. Le mulțumește tuturor că au fost alături de ei în momentul când a adunat experiențe și la 3 expediază această sferă către toți cei care au fost în existențele ei alături de ea. 1, 2 și 3. La 3 pot pleca cu toții. 1, 2 și 3. Ok. Mhm. Cristina, progresăm la 3 în viitorul Mihaelei la distanța de un an de zile. 1, 2 și 3. Cum o găsești pe Mihaela? Um, nu e ok. Sta sub pat. Ce cauză? Mă bat vecinii la cap. Zice, are vecini cu entități. Se află în același spațiu de astăzi? Nu. Mhm. Și dorește un alt spațiu mai pur? Da, un fel de scanare, te referi Mhm, să vedem în ce spațiu ar mhm, fi. mhm, mhm. Da, este așa bucuroasă de sub pat, da. Vreau să-i sugerez ideea, înainte de a efectua careva operațiune, ar fi bine să experimenteze pentru a găsi soluția cea mai bună pentru ea, chiar și atunci când vrea să-și aleagă un spațiu nou de trai. Așa că la Da, 3 ne întoarcem în aici și acum. 1, 2 și 3. Își poate plasa această programă în mentalul ei. E de acord? da. La 3 își plasează 1, 2 și 3. Își sincronizează. La 3, 1, 2 și 3. Mergem pe linia temporară. Progresăm la o distanță de un an în viitorul ei. 1, 2 și 3. Cum o găsești acum? Într-un spațiu liber, detașat, degajat, dar nu seamănă a ceva pământ, seamănă ceva din altă lume, unde e. Păi, ca toți noi, suntem cei care... Da, adică nu în sensul rău că seamănă cu ceva Da, din da, alte lume, da, din da. alte dimensiuni, nu, Păi înseamnă așa că suntem nenormali, noi știm, suntem nenormali. Suntem mai... eu sunt eu. Nu Norma trebuie să ne este, definim. da, norma este ceva mediu, mai sus de mediu sau mai jos, sunt acei nenormali. Asta e. Bine. La 3 ne întoarcem în aici și acum. 1, 2 și 3.